Faci faca tu, hai pune-te de la tu, cu mâinile la spate așa ca arestatul. Sus, sus, bărbia, și scoate pieptul în față. Tu asta creață cu dulcea. Faci faca tu, hai pune-te de la tu, cu mâinile la spate așa ca arestatul. Sus, sus, bărbia, și scoate pieptul în față. Tu asta creață cu dulcea. Faci faca tu, hai pune-te de la tu, cu mâinile la spate așa ca arestatul. Sus, sus, bărbia, și scoate pieptul în față. Tu asta creață cu dulcea. Faci faca tu, hai pune-te de la tu, cu mâinile la spate așa ca arestatul. Sus, sus, bărbia, și scoate pieptul în față. Tu asta creață cu dulcea. Faci faca tu, hai pune-te de la tu, cu mâinile la spate așa ca arestatul. Sus, sus, bărbia, și scoate pieptul în față. Cu dulcea. Faci faca. Likey.